Într-o lume plină de voci, există un singur adevăr. Trăim într-o lume în care fiecare spune că are adevărul. Unii spun că adevărul este în știință, alții spun că adevărul este în religie, alții spun adevărul este ceea ce simți tu, dar întrebarea care schimbă totul este aceasta. Dacă există un singur adevăr absolut, iar omul îl respinge, pentru că adevărul nu poate fi inventat de om. Adevărul există, chiar și atunci când omul îl neagă. Soarele, de exemplu, nu încetează să existe dacă este noapte, iar Dumnezeu nu încetează să fie adevăr doar pentru că lumea îl respinge. Haideți, de exemplu, să luăm cazul unde Pilat și întrebarea care răsună până astăzi, ce este adevărul? Stând Pilat față în față cu Domnul Iisus Hristos, întreabă. Atunci, Pilat i-a zis, dar un împărat tot ești. Da, a răspuns Iisus, eu pentru aceasta m-am născut și am venit în lume, ca să mărturisesc despre adevăr. Oricine este din adevăr, ascultă glasul meu. Pilat i-a zis, ce este adevărul? Imaginează scena. Adevărul stătea în fața lui și totuși Pilat întreba, ce este adevărul? Ce paradox! Omul întreba ce este adevărul în timp ce privea direct spre el. Și exact asta face lumea astăzi. Oamenii caută sens în bani, în faimă, în plăcere, în succes, în ideologii, chiar și în spiritualități, în religii create de oameni, dar continuă să rămână goi pe dinăuntru. Pentru că sufletul omului a fost creat nu pentru iluzii, ci pentru Dumnezeu, ca să aibă o legătură cu Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt. Adevărul nu este doar o iluzie, este o persoană. În Evanghelia după Ioan citim, Iisus i-a zis, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Iisus nu a spus, eu vă arăt adevărul. El a spus, eu sunt adevărul. Aici este singularitatea. Nu există mai multe adevăruri absolute. Nu există adevăr pentru tine și adevăr pentru mine. După cum nu există două realități diferite pentru aceeași lumină, dacă un om, de exemplu, spune că focul nu arde, realitatea nu se schimbă. Dacă pe parte a pământului este întuneric și pe cealaltă lumină, asta nu înseamnă că nu există și lumină și întuneric. El, omul, doar se înșală. La fel este și spiritual. Când omul neagă pe Dumnezeu, dar nu poate schimba realitatea existenței lui, de fapt, se înșală. Iar înșelarea omului a început în grădina Edenului. Iar în Geneza, capitolul 3, citim, șarpele era mai șiret decât toate fiarele câmpului, pe care le făcuse Domnul, Dumnezeu. El a zis femeii, oare a zis Dumnezeu cu adevărat să nu mâncați din toți pomii din grădină? Femeia a răspuns șarpelui, putem să mâncăm din rodul tuturor pomilor din grădină, dar despre rodul pomului din mijlocul grădinii, Dumnezeu a zis, să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el, ca să nu muriți. Atunci, șarpele a zis femeii, hotărât că nu veți muri, dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Observi ce a făcut șarpele? Nu a început cu violență, a început cu îndoială. Oare a zis Dumnezeu cu adevărat? Aceasta este rădăcina multor confuzii moderne. Când omul începe să spună că oare a spus Dumnezeu și pune sub semnul întrebării adevărul lui Dumnezeu. Ajunge să construiască propriul adevăr. Dar adevărul creat de om se schimbă mereu. Astăzi lumea spune un lucru, mâine spune opusul, dar Dumnezeu nu se schimbă. El rămâne același. Haideți să facem o comparație care este reală. Două persoane pot privi același pod. Unul spune, podul acesta este sigur. Altul spune, nu cred. Dar adevărul nu depinde de opinia lor.
Dacă podul este real și solid, el rămâne real și solid, indiferent de ce cred oamenii. La fel este și cu Dumnezeu. Mulți spun, eu nu cred în iad, eu nu cred în păcat, eu nu cred în Isus Hristos ca Fiul lui Dumnezeu, eu nu cred în Dumnezeu, eu nu cred în cutare lucru și eu cred cu tare lucru. Și fiecare își are propria lui credință. Dar realitatea nu este schimbată de credința unuia și altuia. Un om poate închide ochii într-o cameră plină de lumină, dar întunericul este doar în ochii lui, în mintea lui, nu și în camera în care se află. Așa este și cu adevărul din Scriptură. Cuvântul lui Dumnezeu este adevărul. Iar cuvântul lui Dumnezeu, care este adevărul, spune în Ioan, capitolul 8, și a zis iudeilor care crezuseră în el, dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi. Lumea promite libertate, dar produce dependență, frică, gol interior, anxietate, confuzie. Isus oferă altceva, libertate adevărată. Nu libertate de a face orice, ci libertatea de a nu mai fi rob al păcatului. Pentru că omul fără Dumnezeu spune, fac ce vreau, dar ajunge rob al patimilor, al banilor, al mândriei, al drogurilor, al validării oamenilor, al fricii, al depresiei și multe alte păcate. Dar adevărul lui Dumnezeu nu vine să distrugă omul, ci să-l restaureze prin Iisus Hristos, Domnul. Astăzi, oamenii aleg să creadă ceea ce doresc astăzi. Ei vor să-și urmeze sentimentele proprii. Dar Biblia spune în Ieremia, capitolul 17, inima este nespus de înșelătoare și deznădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască? De aceea, omul are nevoie de ceva mai mare decât emoțiile lui. Are nevoie de adevărul lui Dumnezeu. Astăzi, mulți lideri, fie ei religioși sau conducători sau lideri spirituali de un fel sau altul, au propriile opinii. Dar lucrul acesta nu înseamnă că au și adevărul absolut. Mormintele unor lideri religioși există și sunt vizibile și astăzi. Dar mormântul lui Iisus Hristos este gol. Și citim în cuvântul lui Dumnezeu următorul verset din Evanghelia după Matei, capitolul 28. Dar îngerul a luat cuvântul și a zis femeilor, nu vă temeți, că știu că voi căutați pe Iisus, care a fost răstignit. Nu este aici, a înviat, după cum zisese. Veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul. Aici este diferența uriașă. Creștinismul nu este doar o filozofie. Este vestea că moartea a fost înfrântă. Dacă Hristos a înviat, atunci ce a spus este adevăr. Și adevărul acesta este viu. Nu se schimbă. Pot exista diferite schimbări climatice sau de altă natură în lumea aceasta, în universul acesta. Dar Iisus Hristos rămâne același. Întunericul nu poate învinge lumina. Este suficient un singur bec aprins într-o cameră întunecată și întunericul începe să dispară. La fel este adevărul. O singură propoziție rostită de Dumnezeu poate distruge ani întregi de minciună. O singură întâlnire reală cu Hristos poate schimba un om complet. De aceea, este bine și poate cea mai importantă întrebare nu este ce este adevărul, ci ce vei face când adevărul te confruntă. Pentru că adevărul lui Dumnezeu nu este doar informație, este chemare, este lumină, este viață. În Evanghelia după Ioan, capitolul 3, citim, și judecata aceasta stă în faptul că odată venită lumina în lume, oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina, pentru că faptele lor erau rele, dar încă există har, încă există iertare,
Încă există cale spre Dumnezeu. În Romani, capitolul 10, citim: Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Și mă rog ca Dumnezeu să îți cerceteze viața, să te autocercetezi și prin Duhul Sfânt să conștientizezi faptul că ai nevoie de Domnul Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Iar prin credință, așa cum spune acest verset, și prin mărturisirea cu gura că Iisus Hristos este Domn, poți fi mântuit chiar acum. Poate că lumea îți spune, adevărul nu există, dar Hristos încă spune: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Lumea îți poate oferi mii de drumuri, dar numai Hristos poate duce sufletul pierdut înapoi la Dumnezeu. Nu amâna chemarea Lui. Adevărul nu este departe de tine. Adevărul te cheamă pe nume. El, Iisus Hristos, spune: Cine aude glasul meu și îmi deschide ușa inimii Lui, intru în inima Lui. Vino la Iisus Hristos, că încă ușa Harului este deschisă. Pentru că într-o lume plină de confuzie, singularitatea adevărului rămâne aceeași. Iisus Hristos, Mântuitorul lumii, și poate fi Mântuitorul tău personal, așa cum este Mântuitorul meu personal. Iar transformarea care o face Cuvântul lui Dumnezeu prin Duhul Sfânt este vizibilă în viața unui om care a acceptat pe Iisus Hristos ca și mântuitor personal și îl urmează ca și Domn al vieții lui. Nu uita, singularitatea adevărului rămâne aceeași. Iisus Hristos.